Uite. Mare noroc că peștii nu sunt bețivi. Aduc tot vinul înapoi aici, așa. Ești vesel. Nu-i normal? Am descoperit epava aia degeaba. Niciunul dintre noi nu știe să înoate. Poftim? Poftim? Ia te rog frumos, ia vezi cum te exprimi. În primul rând, ochiul meu a văzut primul epava, m-ai înțeles? Ochiul? Care e ochiul tău? Ochiul tău se uita după iepuri fioroși. Aha, te pomenești că al tău nu se uita, nu? Unul se uita după iepuri și cu celălalt am scanat epava. Tu să nu mă faci pe mine epavă, da? Tu să nu faci, mă, pe epavă, că te pogresc acum. Nu mai epavă. Te rog frumos. Dar tu ce faci acolo, Miche? Mă uit cum plutesc sticluzele astea, poate ar trebui să facem și noi ca ele. Mă, știi care dreptate? Ce-ar fi să o facem pe Vicky plută, mă? Ce să facem, mă, plută? Cu ce nu ți-e rușine? Tot bați apropuri, o face pavă, acum plută. Las că știu eu cum facem ca să ajungem acolo. Umplem oceanul cu nisip până la epavă. Umplem oceanul cu nisip? Piranele voastre tâmpite, mă duc acasă și mă întorc după ce mănânc. Așa zicea și Ilana când se enerva. Săraca, cine știe pe unde o fi acum? Hai să vânăm pisul, vino cu asta. Trebuie să mai iau și sticla. E păcat. O să știi. Numai la... Insulița mea, curată și întreținută, ce dor mi-a fost de tine. Că în pădurea aia n-au vânat decât niște amărâte de vreascuri. Ileana? Ileana! Săraca de ea! A venit după palate! Ileana! Ileana! Nu se poate că nu se poate! Mă știe palade, să sufără ăla pe mine! Ileana! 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 Nu se poate? Și dacă se poate? Domn Petre, luminița! Nu mă mâncați, mă, oameni buni! Nu vă înțeleg că voi veniți cu mine! Un pic, stai! Stai pe loc, stai pe loc! Domn Petre, am avut gripa aviară. Abia am scăpat să nu fac care, domn Petre. Guriță, vorba mea, fiecare păsăroi pe limba lui piere. Da, și acum, vă rog frumos, măi, oameni buni, stați pe loc, mă. Uitați-vă la mine cum arăt. Să nu mai piele și os, mă, ce să mâncați? Facem ciorbă de oase și piele prăjită. Așa prăjită cu cartofi. Facem... Papa! Nu, papa. El e papa pentru noi. Nu e papa. Papa, că ai tomat. Nu. El e papa. Vezi că suntem gol la stomac. E gol. După el. Gata, bună, ești căzat. Domn Petre, am și o mândria mea. Mai bine mă duc singur în gura lupului decât în gura dumitale. Și mi-e jenă și mie, măi, omule, mă. Provoc arsuri la stomac, eu n-am carnea bună. Nu, Stai, numai un pic, să gustăm. Nu mai să gustăm doar... Auzi, papa, ceva? Mie mi-ar plăcea așa de el, cu murături. Cu murături, luminița? Păi și mie îmi place, mă, de tine, mă. Ce fără murături. Roșioara, domn Petre. Luminița mea. Domn Petre, nu mâncați de mine, domn Petre. Băi, dar ce proști sunteți, măi, n-am văzut așa ceva. Eram sigură că nu sunteți în stare de nimic. Dar acolo, veveriță, o ceva, că mie foame, nu mai rezist. Eu am tocmai de dus când am dat, a fugit pasărea, nu știu ce era. Eu am altă propunere. Era Croco. Vicky, tu îl placi. Ce era, mă, cu mârlă? Cu baură, ăla cu pene. Nu, era... Uite că am troc. Da. Tu îl placi pe tu-l placi. Tu o placi pe Vicky? Cum să nu o plac? Mă, băieți, dați-vă mână. Bravo. Și mâncați-o. Nu, să știi că lucrul ăsta chiar nu-l fac, copile. Chiar nu-l fac, să știi. În cazul ăsta mă sacrific eu. Din mânuțele astea două,
Vă dau să mâncați și vouă. Ce gust ai? De porc, eu știu, de... Cornele! Vreau să te rog ceva. De pui n-am. Că n-am poftă. Ce? Poți să faci puțin... Cum? Nu, piu, fără calorii. Cornel, sunt eu, Țociu. Sunt prietenul tău, iubitul tău. Sunt... Stați-mă puțin! Vă dau și sufletul din mine. Dar spuneți-mi, de ce eu primul? Că ne e foame! Crezi că mie mi-e sete, mă? Veche! Veche carnivoră nesimțită! Ce vrei? Pârlește-te, mă, de epilează-te, că mi-a intrat părul în gură. Stai, mă, să veche capăt, Cornel! Stai, gata, mi-am adus aminte. Dracula! Dracula să-l ia! Dracula! Ăla cu coții, liliacul, de umblă, Unde? de suge. Unde e că mi-e foame? Ăla și cu... Ăia se săturau cu sânge, mă. Da. Dacă vreți, începem. Mă înțep în deget și vă dau să sugeți. Lasă-mă! Îi dă-ne carne că-ți dăm noi. Nu bun, nu, că nu sunt bun. De ce nu? Am colesterolul mare. Bine, bă! Bine, bă, ține-ne flămânzi aici! Așa ai făcut și în balon, bă! Când trebuia să salvezi niște om și ai salvat-o... Bravo! Bravo! Asta înseamnă să ai sânge, domnule! Să fii cetățean al societății. Vezi, o mică, ăsta da bărbat, nu ca tine. Vicky, nu mai puțin, Lumința. Asta e o tâmpenie ce spui tu. Pentru că Cornel are foarte mare dreptate, de-aia l-am și aplaudat. Oricare dintre noi ar fi în stare să facă lucrul ăsta pentru prietenii lui. Uite, de exemplu, eu. Ce crezi că sunt o flașcă de bărbat? Oricând aș putea să mă sacrific pentru prietenii mei. Da. Dacă balonul ar avea probleme, m-aș arunca primul. Să trăiești tu, să trăiască toată lumea. E de la balon, dar nu-i problema. Asta e problema. Nu, că n-are ce să aibă. Că balonul merge foarte bine. Hai, amică! Ce? Timpul să te sacrifici! Stai dragă puțin, că nu sunt pregătit. Eram la fata de discurs. Tu ai început, tu termină. Stai! Hai! Nu sări tu! De ce? Nu sări! Că rămâne Luminița! Bă, după! Cine? Ce? Apucă-te! Nu mă apuc, nu mă rup! De ce așa? Pe cine mai conduce balonul? Așa e. Știu pe cine! Știu pe cine sacrificăm! Pe cine? Pe tăcutul! Tot așa! Pe tăcutul nu-l aruncă decât tăcutul! Atunci, sociule! Pușcheala! Niciodată! Niciodată! Pește nu! Coici nu! Cacaratiță nu! Nici măcar o balenuță! Rămâne să mănânc din mine! Dau din Irena. Ce să mănânci din asta, că parcă e conservă de aia nedesfăcută. Copan! Ce copan frumos! Și dacă ar fi și cu cartofi prăjiți? E copan! Copanelul meu! Deci avem 3 feluri de mâncare. Clar, Vicky în aspic, piftie o facem, Țociul la grătar cu muștar și paladă pe varză. Doamne, ești nebun la cap! De ce? Vicky iese din discuția asta, n-are ce să caute. Da? În primul rând să spun ceva. Eu nu accept lângă mine o femeie incompletă. Cum e aia? Atunci nu mănâncă, mă! Nu mănâncă, clar! Ce, nu poate să doneze un picior, o mână, un sân? Ce vorbești, mă? Te și vezi cu piciorul lui Vicky în gură. Nu, foarte frumos, sân! Da, măgarule ce ești. Ce mă sânul? Ca ăștia niște proteze nu se cunoaște acum. Nu, stai puțin. Facem felul următor. Dăm cu banul. Da, dăm cu banul. O să dau cu banul și o să câștigăm. O să dau cu banul. Dă cu banul, trage la tot. Dau cu banul. Dă-te la o parte, dă-te așa. Că dau cu banul. Dau cu banul. Nu dau cu banul! Nu dau cu banul! Dă cu banul! Nu dau! Dă acum cu banul! Nu dau cu banul! De ce? Să spun de ce? De când mi-e foame, îmi pierd. Îmi pierd? Trișez, fur, devin excroc, te înșel, câștig și te mănânc. Dă cu banul.
Nu dau cu banul. Dă-mă cu banul! Nu dau cu banul. Tragem la paie. Tragem la paie. Alege, ai încredere în mine? Îl mâncăm. Alege. Paie! Alege că mi-e foame! La paie. Uite-l! Dai de gură! De ce trebuie să ne mâncăm noi? De ce să ne mâncăm? Păi pierdut, mă. N-am pierdut. Păi nu se mănâncă. Ba da. Să spun ceva, de ce să ne mâncăm noi pe noi? De ce să ne necăm cu propriile noastre oase? Tu știi ce zgârciuri am eu? Sunt zgârciuri la mine. Să-mi prinde zgârciuri. Și de ce să ne mâncăm? Când putem foarte bine să ne apucăm foarte serios de vânat. Nu? Da. Să vânăm bistreț. Amândoi. Nu? Că doar suntem prieteni. Să ne mâncăm. Nu? Bine că ai oprit măcelul. Ce măcel putea? Ce măcel? Puteam să ies kebab de aici? Fiind de noi ceva, o codobatură, Sigur. o frigorie, o... Și în primul rând știu eu cum se vânează mistreți. Te pricep la Doar am citit poezia Mistrețul cu colții de argint. Te-ai prins? Te duc în încus. Mă lași pe mine. Să luăm Hai, scule. ia scule. Puteam să fim mâncat acum. E și pe Eu mama rămân lui. aici să Da, da. studiez locatarii grotei de acum 5.000 de ani. Auzi un pic. Buiți. O să fac un reportaj pe Discovery. Eu să mă caut ăștia. Premiu... Ce premiu dau ăștia? Ce premiu dau o să-l iau? Au, ce foame mie! Aruncă-mă și tu un băț pe focul ăsta! Canibali, știu eu! Parcă mă și văd diseară niște șuperci cu pilaf și un mușchiuleț în... Au, ce bun ar fi! Au, ne mănâncă canibali, știi ce zic eu? Să le dejucăm planul. Ascultă la mine. Hai să ne mâncăm unul pe altul până la ultima firimitură. Aha. Până la ultima firimitură. Păi și atunci, ultima fărâmitură din tine, care o mănâncă ultima fărâmitură de mine, ce face? Ce o să fac? Zic eu, ajunge pe masa canibalilor. Așa că, jur pe frățiorul meu, că te mănânc până la ultima fărâmitură. Auzi, știi ce? Hai să tragem la sorți. Ascunde-le tu. Nu, ascunde-le tu. Eu? Ba nu tu. Bine, ascunde-le tu. Bine. Ia. Al meu e mai mare. Nu. Al meu e mai mare. Ba nu, al meu e mai mare. Al meu e mai mare. Ba al meu e mai mare. Al meu e mai mare. Ia să mă bag. Ce bun ar fi o șaorma. Cu mult ketchup și maioneză. Oh, ce foame mie. Vrei? Da. 522, 524, 526. Ai ști că încă 10 flotări și copanele tare vor fi ca de pui. Încă o dată. Așa. 546. Domn Petre, e păcat, domn Petre. Ați venit aici, în insula asta frumoasă, la iarbă verde, la aer curat, să vă hrăniți cu euri din mine. Păi nu-i păcat, domn Petre. Lasă că te dezinfectăm în vin, uite, în vin. Vin, da. Oameni Încă 10 buni. pentru muș. Să fie Oameni muș cu buni. fraget. Sunt nociv, domn Petre. Odată mi-am mușcat limba și era să mor din propriul meu sânge, domn Petre. Nu, mișcă-te, nu-i nimica, că în curând te facem la frigare și sângele tău va curge tot din tine. Le-a prăsat. Domn Petre, am botulist, nu înțelegi? Ăia de la protecția consumatorului sunt niște tâmpiți. Trebuia să scrie pe mine mare. Sile dăunează grav sănătății. Continuă. Auzi, ești în dulce, tocmai de-aia te-aș mânca. Măi, oameni buni, măi, potoliți-vă, mă. Hai să stăm jos, să discutăm, să vă spun o poveste fără glucide, fără lipide, cu zero colesterol. O poveste cremoasă, cu un fost frumos, așa ca mine, care o să aibă grijă de luminița lui, înainte să o lase văduvă. De ce? Ce zici, Zile? Uite, domn Petre, că mă doare, nu mai strânge. Mă gândeam și eu
dacă poate vrei un făt frumos așa ca mine pentru luminița lomatale. Luminițe. Auzi, papa? Papa? Mie nu mai mi-e foame. Nu mai mi-e foame. Mă gândeam așa să țin gură de slăbire pentru noaptea anunții, să am așa o talie de viespe. Luminița și gata! Ți s-au aprins călcâile după elementul ăsta, după stile. Nu se poate. Petre, dar de ce te superi așa, domn Petre? Că ești om serios. Eu o iubesc pe cuvântul meu și chiar vreau să mă căsătoresc cu ea, domn Petre. Niciodată! Luminița se va căsători cu un șef de trim. Am zis și gata! Cura, mă, cura! Bă, dar e o mână grea, dai mai rău ca mine, mă. Și încă n-am dat cu dreapta. Băi, ești singur pe insulă? Cu tine. Cum te cheamă? Tăcutul. Auzi? Ești român? Da, ești de tu? Tu, prostule, dacă vorbesc la fel ca tine, înseamnă că și eu. Cine sunt și de unde vin? Cum mă cheamă, bă? Ileana. Unde ai mai văzut tu, mă, român, că să o cheme Ileana? Mă rog. Până mi-aduc aminte, poți să-mi spui cum vrei, da? Te foame? Mie, de lup. Și mie de om! Mă duc pe insulă, poate găsesc niște friptură. Mă spune, mâncare la orizont! Unde, mă? Unde? Multă? Unde? E plin orizontul de ea! Auzi, mă, dar cum te-ai urcat tu în copacul ăla? Cum am urcat? Am luat liftul! Dă-te, mă, jos din copacul ăla, că poate rup! Eu zic să mergem în urmărirea animalului din orizont, îl văd! Cu ce ai mână? Cu asta sau cu asta? Nu contează! Când o să te vadă așa de mult și așa de bine înarmați, o să te vedea singur! Atunci, înainte! Ajutor! E cineva să ne audă ajutor! Bă, miroase a fum! Nu te văd aici, miroase a ciorbă de perișoare. O să fie asta, mă, ciorbă de perișoare? Asta e ciorbă de burtă! Spune, bă, miroase a friptură, ești nebun. Ia, nu simți nor? Ba da! Uite, fum! Fum! Unde e fume și grătar? Unde e grătare și friptură? Și unde e friptură sunt și oameni. Că dacă ar fi canibal, să fugim! Cornele, fii-l încoci! De ce să fugim, mă, tâmpitule? Și de mâncat, că mâncăm? Așa ai dreptate. Eu zic să-i atacăm și să le luăm fripturile. La arme, vitejii mei! Să le cucerim mâncarea! Să le cucerim! N-aș fi crezut că de foame o să ajung să omor oameni. Uite, fum! Ce? Uitați-vă, fum! Fum! E fum! Da! Stile! Da! Ai scăpat! Pentru că nu te mai vreau în farfurie, cu furculiță, nu gata! Să rămână, domn Petre! Să rămână să-ți dea Dumnezeu sănătate, domn Petre! Fum! Uite, fum! Papa, ce-o fi asta? Papa, o fi grătar sau mici cu bere? Da! Nu contează ce-o fi! Mergem și gata! Punem masa la noi acasă! Domn Petre, și dacă ne prind sălbatici, ce ne facem? Nu contează! Fie orice ar fi, dar suntem cu stomacurile pline! Haide să mergem acasă! Mergem cu disan la grata stift! Ești la valoare din casa, am înfrâns victorie! Dai! Palade! Cine? Luminița! Mergere! A trăit Cornele! Sociule! Zile! Da! Luminița! Ce mai spun, mă, nu pot să cred! Nu pot să cred!
Hai mă, că erau aici, că m-au auzit eu când au zis, dă-i mușcu, zicea ceva. Ah, de acolo. O gazelă! A, e Vicky. Vicky? Vicky! Mâncare! Mâncare! Ce? Ce canibali? Stai, dracu! Mama, că am făcut foc! Canibali! Canibali! Canibali!